Șefa inspectoratului școlar Suceava, Gabriela Mihai, s-a ținut de cuvânt și a ieșit pe teren ca să cântărească ghiozdanele copiilor. Nu singură, ci însoțită de kinetoterapeutul Daniel Irimia. Cei doi s-au oprit vineri 13 septembrie la școala Ion Creangă, una dintre cele mai mari din municipiul Suceava. 6 kg. Tu nu cunoști ce cele astea? E greu, cam greu. Nu, e cam ce care copilul în ghiozdan în fiecare dimineață care școală? Ce are acolo? Un pic. Așa. Băcare și sticluță cu apă și cutia cu mâncare. Da. Și dacă ar trebui să vii pe jos, ar fi greu ghiozdanelul ăsta pentru tine? Da. Ar fi greu? Hai să citești ce scrie aici. Citește tu. 8 kg, 68. Te numești cum? Miron Alexis. Și ești în clasa? A 4-a B. Câți ani ai? 10 ani. Miruna, ești foarte curajoasă dacă duci tu așa un ghiozdan. Tata l-a cântărit vreodată? Nu. Nu l-a cântărit? Să rogi din partea noastră să-l cântărească de seară, da? Dar să o rogi și pe doamna învățătoare să-l cântărească. Bine, mulțumesc frumos. Foarte mult, foarte mult. Ar trebui dulăpioare să-și lase copiii ceva la școală. Știu eu, ce-i mai greu? Penarul, că ăla e voluminos așa. În timpul acțiunii, Gabriela Mihai a constatat că elevii din clasele primare căreau în spate și câte 8 kg, ceea ce este cu mult peste recomandarea specialiștilor. Enorm de mult pentru un copil clasele primare, în ghiozdan de 8 kg înseamnă foarte mult. Vă dați seama câtă încărcătură are pe toată suprafața, pe tot omoplatul și pe toată zona dorsală. Care sunt urmările? Urmările le tot analizăm de 2 ani de zile, eu și cu studentele noastre de la Facultatea de Kineton, le analizăm de 2 ani de zile și sunt groaznici, ca să nu folosesc alt cuvânt, datorită faptului că postura deficitară, greutatea ghiozdanului, este, mai ales de dimineață, provoacă dureri și provoacă posturi vicioase pe toată ziua. Deci un copilaj, dacă îl vedem de dimineață, din punctul nostru de vedere kinetic, îl vedem dimineață că e deja a plecat semicifozat din cauza greutății ghiozdanului, ne gândim că va sta cifozat și în bancă, va sta cifozat și afară, va plimba trotineta tot în poziție cifozată, va sta pe tabletă tot cifozat, deci vă dați seama că el pleacă de dimineață într-o postură deficitară. Daniel Irimia a mai spus că rucsacul ar trebui să aibă, începând cu clasa 0, în cazul fetițelor, cel mult 600 de grame, iar în cazul băieților, 1 kg. Greutatea poate să crească cu câte o jumătate de kilogram în fiecare an până în clasa 4. Rucsacul nu trebuie purtat peste șezut, se ridică până la nivelul cefei, iar bretelele se strâng în așa fel încât să tragă un pic umerii înapoi. Deci soluția ar fi, în primul rând, cel mai ușor ghiozdan cumpărat de părinți. Apoi, unele dintre materialele pe care le poartă copiii în ghiozdan ar putea fi lăsate la școală în timpul săptămânii. Mă refer la unele caiete de lucru care pot fi folosite doar în clasă și lăsate la școală, iar altele pot fi lăsate acasă și aduse la școală doar o dată pe săptămână pentru control. La acțiune a asistat și Cristina Rotaru, directoarea adjunctă a școlii Ion Creangă. Și vom încerca să facem în așa fel încât să putem păstra mai multe materiale la școală. Eu personal am în clasă dulapuri în care copiii își lasă papucii pentru educație fizică, materialele pentru desen, deci ca să nu care foarte mult. Uneori da, dar nu atât din cauza manualelor și așa. Mai pun și ei tot felul de alte lucruri, adică în loc să fie un penar sunt două, că prea mai multe instrumente de scris, dar uneori ghiozdanele sunt grele. Șefa Inspectoratului Școlar Suceava a declarat că va repeta acțiunea de cântărire a ghiozdanelor.